Urmează, trec. Gata, ai prins-o? Aha. Dar prinde un pic. Igoriță, unde fugi? Ia. Hai, go! Hai, du-te! Așa, filmează, gata, stai așa. Ce? E faină, mă! Dacă faci în rie de la ea! Tu, broscuță! Ha? Gata! Gata, brătăcel, mergi! Gata! Uite și un puric! Bye-bye! O ia. Oh, dar e lung, mă! Ha? E rece? Edi, vrei să ne scalzi? Vai, dar ce faină e încă, e așa răsoritoare! Normal! Kleine Mormelaken? Da! Unde era? Lași un pahar de bere aici. Stai așa. Și îți face față în plus, da? Te examina, eh? Loc să vezi? Da. Da, mă, și bea. Ha? Păi și eu poză cu telefonul. Stai. Ha. Îmi simt pulsul în picioare. Da. Și respir foarte greu. Da. Facem noi cumva să fie așa mai... Uite aici, să fie mai... Să fie un pic așa, da. Acum, lasă-mă de Uite, așa iese și mortul din morminte. Lasă-mă să vă dau lopata să dați înapoi. Acum, scutură. Să vă dau lopata să dați mai sus. Ia sticla acum. Am găsit o comoară! Ia. Am găsit un... No. Ia sticla. Băi, ai găsit pe sub nisip? Da. Nu. Hai mă, pune-i acolo, mă. Pune-i acolo. Comoară! Mai încoace. Dar ce să brăznicile astea? Ce s-o brăznicile astea? Lopata și dat mai sus. Nu ai fost la mare, acum scutură-te. Aici, nu pe pătură. Over hill and over dale, we're always on the dusty trail. Hunting fox and hunting quail. Oh, I am a hunting fool. Giddy up, giddy up, giddy up. My horse and I are of the finest breed. Giddy up, giddy up, giddy up. Just like the wind, I ride right forward to thee. You're a foot, you're a vine. Peeling onions make me cry. This makes no sense. So do I. Că tare frumos. So don't you go and beat me, daddy, to the nearest bar. Yeah. Haide să ne vezi, că ne vezi cu sticla asta pe masă. Muștarul. Acum. Dă-i, nu, stai că strică cu ești. De asta să se vadă ochii, mă. Hai, mă. Mergem. Agresivule ce ești.